toată lumea, este Andrei și astăzi vom filma. Stați așa că vreau să văd. Ok, s-au dus de-abia 9 minute. Am pus-o și am filmat. Mi-a venit bățul și am dat la toate fail-ul. Pentru că am pierdut la toate mai exact. Ok, aici, haide să-i hub. Nu jucăm Skywars astăzi. Pentru că nu am chef. I hate Skywars. Fuck it, Skywars. Jucăm Survival Games. Dacă merge, nu, logic. Slash help sau list. Acolo nu, play. Ok. Pe 10, asta cu 10 playeri. Deci am intrat pe asta cu 11. Și să vedem când se începe. În 30 de secunde. Survival Games, thank you, vreau să citesc cartea. Dude, what the fuck, bro? Ok, încă mi-aduc aminte că jucam pe telefon pe mapa asta. Parcă sunt mapele de să 10 secunde. Deci eu îl iau pe ăla. Bun, hai da. Marș. Am luat pe ăsta, am targetat pe ăsta. Hai, frate! Bro, what the fuck? De ce? De ce nu merge să dau în ei? Ești prost! Vreau să-l omor pe ăsta! 2, 1... A, mersi, bro! Dă și mi-mi bustulică! A, tătică! Thank you! Hai, mă, hai! Hai că am și același lucru ca tine. Mort. This one is dead. Ok, și ăsta e mort. Ce văd. Ok. Cred că o să câștig de data asta. I hope. Oh, mamă, ce-am găsit aici. Ok. Nu pot folosi acum. Ah, ok. Mere, bam. Încă pe ăsta. 5 perle. Oh my gosh. E bun și ăsta. OMG. Deci avem mâncare, avem toate. Bun. Supa. Nu sunt chesturi. Ok, sunt full iron. Dacă mă fac acum full iron, sunt GG. Da, n-am cum. Vreau și un băț, un singur băț, bro. Să-mi loc, da, umblu prin chesturi. De ce am impresia că știu mapa? Da, o știu. Bă. Uităm pe aici. Trebuia să fie un chest pe aici. Trebuia să fie fucking un chest pe aici. Nu mai. O, băgâi. Ok. Când se dă refill, bro. Bun. Așa este. E scandal pe stradă, se pare că. Dar nu cred că îi pasă nimeni. Nu vreau acestul. Instant heal. Bun. Altă supă. Supă. E bună și supa. Ce faci, fraiere? La tine mă teleportez direct. Fraiere!
își dat un kill, bitch. Ok, nu are nimic. A, nu. Ce nu se întâmplă? Când se dă refilul? 7 jucători și un spectator. De mine poate sau ce? Că am omorât la spectator de nu vine bățul. În 16 minute. Îmi trebuie ceva pe acolo. E o casă, dar nu mă duc pentru că... Nu știu pe unde să mă stau. Păi hai că... Ok, da. 5 jucători rămași. Deci am murit 2. Ok. Dacă fac team, eu mă duc să joc. De ce am friend drop-uri? Dude, what the fuck? 25 de FPS-uri. Eu am mâncare. Da. Vino la spawn. Zero spectatori, toți au ieșit, normal. Reveniți la spawn să vedeți ce bucată de numărul. Se pare că nu e nimeni și că nu-mi convine. 4 jucători. Frate, de ce scad așa? Tare. Uite ce asta. Băt. No, e luat. Deci a fost cineva pe aici. Aha. Sper că a luat tot de ceva. Ia uite-l pe fraier. Ia uite, fraiere. Oh my gosh. Vreau sabia. Asta mă ajută. Asta mă ajută. Mâncare. Opa. Bă, voi sunteți proști? Tu nu vezi ce am la mine. Da, dacă îmi faci așa, sunt mort. Da, sunt mort. Mă lași. Ai, bă, boss, ai. Uitați ce tort frumos numai pentru mine. Ok, cred că o să nu scot și textura asta de nimic. Că îmi scade la 3 FPS-uri. Da, am 0 FPS-uri spus. Ok, deci cât am filmat, boss? 9 minute. Păi hai, frate, că mai băgăm o arenă.
Adobus. Stați așa. Așa, gata. Ne băgăm pe arenă. Hai pe aia. În cât timp se începe? Am o săgeată. Nu. S-au prins. Ești prost, ce-am luat de aici. Bam. 3, 4. Învăț, am nevoie de învăț. E un bețișor? Bagă-mi poponeț. 3, 2, 1. Uite ce chilaura, frate. Uite ce chilaura. Doamne, frate, ce chilaura. Să mai ia piciorul în ei. Hacker împuțiți. Da. Ok. Păi a zice cam că ăsta a fost. Să mai băgăm niște parcurs. Pe la final, așa. Ok. Am făcut parcurs. Yay. Uite-l mă pe Zăza Andrei. A, da, stai. Skin set Zăza Andrei. Oh. Acum sunt Zăza Andrei. Ba nu. Le skin set. Pe cine? Am capul, n-am capul. Ok, să le schimb, să... Aia mă, am capul. Am capul, mă, boss. Aia, boss. Gata, haide să ne jucăm. Bun. Sunt altele. Cine face poze? Nu, dar cu asta ce poți să faci? Le dau cu Cartea Sfântă. Români. Români. Mi-au oare mult? Nu. Da, ba da. Am mult. Ok, 19 minute.
Slash nu să g like așa. Mersi. A, nu există mă să g pe serverul ăsta? Bă. Dude, fuck this. Lagul vieții. N-am nicio rută. Îmi bat piciorul. Hai la asta. Că altundeva nu știu unde să mă duc. Am mai și căzut ca prostul. Bun. De ce îmi framează? Pui mei. Marș afară, fraiere. Nu știu niciun ce, dar marș. Ani, aici? Aha. Marș, fraiere. L-am spart pe bat. Te-am spart, fraiere. Mort. Thank you. Bă, dar e ceva în mapa asta de nimic. În chest, nu. Wow, mulțumesc, aveam nevoie de nimic. Ok, mai pe șlau nu a fost fucking nimic. Hai acolo. Deja văd două chesturi, deci mă duc direct la ele. Mai văd unul acolo. Te mai văd unul după acolo. Deci avem rută, oameni buni, avem rută. Acum era un chest pe acolo, bine. Uite, aici, nu, bine. Pa, oameni buni. Și o sabie de... nimic. Deci nu mi-a picat nimic bun. Să că mai era un... uite. Bun, ok. Un băț. Un bețișor. Nu mă băț. Bun, am nevoie de asta. Mai analizez și eu inventarul. Am avut nevoie de asta. Oare mi place muzica? Ok, n-ajung. Ești prost? Nu ajung. Trebuie să fac ceea ce cred eu. Să mă arunc. Dar mor, frate, dacă fac asta. Că e mare distanță, e prea mare. Da, e prea mare distanță, și mai. Ce? Al meu. Ok, nimic bun, da, nu-i bai. Pentru că nu ne Superman. Au. Hai să mănânc și puțin, așa. Încă-te prăjitorică. Nu. Bă, da, poți să faci parcurs. Yes! Hai înapoi. Top. Nu, mort. Ok, cât am filmat? 18 minute. Păi cam asta a fost tot cu acest episod. Ne revedem data viitoare. Pa, pa!